Rămâne totuși în posesie, centrarea lui Budescu este pentru Daniel Niculae, gol! 1-0, 1-0 pentru echipa lui Marius Șumudică, a șasea reușită în acest sezon al lui Daniel Niculae. O lovitură de cap surprinzătoare în vinclu a pus această minge atacantul Astrei. Iată-l pe Budescu, pleacă bine pe spațiul liber pe care i l-a oferit defensiva viitorului. Centrarea pentru Daniel Niculae, care reușește să înscrie. E un gol surprinzător. Cred că la Menilev a ratat o ocazie uriașă Vlad Morar, în urmă cu vreo 15 minute. Acum e din nou față în față cu Vlad Meniliev. Gol! 1-1. Viitorul egalează cu 5 minute înaintea finalului primei reprize. Lovitură de la 11 metri, bătută cu siguranță de Vlad Morar. Iliev a ghicit colțul, însă a bătut prea bine Morar. Pare pe acea zonă liberă. Gol! Viitorul! 2-1 din minutul 43. Țucudean reușește să marcheze. Țucudean singurel, undeva la 14 metri, în centrul careului. Trimite mingea în poartă. Să vedem dacă nu cumva balonul a fost deviat. Ori a fost deviat, ori a ciupit stâlpul din dreapta porții lui Plamen Iliev. Săpunaru întinde piciorul după această minge și punctajul roșalbaștilor a fost rotunjit la finalul sezonului regulat. Florinel Coman, gol! Pentru Viitorul marchează Țucudean, 3-1, iar acum lucrurile sunt clare în opinia mea. Nici la 2-1 Astra n-a amenințat foarte mult poarta lui Râmnicianu. Țucudean vine și dă sentința în această întâlnire. Viitorul câștigă în fața Astrei. Este 3-1 cu un sfert de oră înainte de finalul întâlnirii, cu tot cu prelungiri, găuri uriașe. Careu în interiorul suprafeței de pedeapsă e până și Florinel Coman, gol! Gol marcat de Geraldo. 3-2. Geraldo introdus în minutul 23 în locul lui Oros, reduce din diferență 5 goluri la Ovidiu în această seară. Să vedem dacă Astra va reuși să pună presiune în minutele care au mai rămas până la finalul întâlnirii și să